Sunt George și azi filmez cu Fabi. Salut, bă! Salut! Nebunule. Așa. Bă, ia foc arena! Bă, ia foc arena! Unde? Nu e nicăieri, bă. Da, barde. Nu arde. Las-o baltă. Soarta și destinul. Filmăm și cu Gabi acum. Zi-mă și tu ceva. Salut! Ești foarte poetic. Nu știu. Știi că poți să vorbești normal ca microfonul pornit. Nu mai scrie. Bine, mă, bine. Bă! Ce-mi dat cu pantalonii. Atunci e bine. Bă! M-am omorât singur. Bravo. Încă pot să mai treci, știi că am heal-ul, nu? Eu pot să trec cât vreau. Bun, și gata, acum nu mai pot să mai mor. Încă pe creativ, zbor, I can fly. Gata, mă dau pe survival. Și 3, 2, 1, survival. Au, m-a durut. Bun, Gabi, da. Joci tu în primul meci? Da. Nu cu mine, nu vreau. Ok, stai să dau am și emoții. Joc, dar n-aș putea juca așa, știi? Păi îți dau armura acum. Și îți dau și sabia. Bă! Oricum eu o să pierd că-s jalnic la PvP, dar totuși. Eu sunt bun și pe calculator. Fabi, Gabi, mai intrăm la Survivor Games. Da. Așa. Și acum nu știu ce să discutăm. Bun, Pe ce canal mă mut? Frankie HD. Da? Da. Dar vouă parcă v-am zis. Ba, nu ne-ai zis. Nu ne-ai zis niciodată. V-am zis acum. Aoleu, dar mai tușesc. Nici la Ebola nu tușesc în halul ăla. Știu. Nu mai scrie că poți să vorbești. Ok. Dar știi că nu se aude, nu? La sonor. Nu. Gândește-te că m-am Bă, uitat la ce? videoclipul tău. Da. Interesant. Foarte interesant, mă rog. Gabi, hai să ne luptăm. Unde? Stați. În mijloc acolo. În mijloc, du-te în partea aia, du-te în colț, nu intra în lavă. O să intri oricum mai încolo de nu-i bai. Așa. Bun. Stai să fac și un screenshot numai bun. Așa. Da, hai, dați, începeți. Ce s-a întâmplat? Dau degeaba. La mine, da, fiindcă la mine s-a grăguit. Mie s-a blocat Minecraft. Da, și mie. Deci crezi că mi se... Da, mie s-a blocat pe joc. Băi, mai filmez? Da, mai filmez. Bun. Mie să nu se fi corupt. Oricum, acum filmez în 360p. Bun, în primul rând vreau să-mi cer scuze pentru chestia asta. N-a fost vina mea, a fost vina lui Gabi. Da. De ce vina mea? Ce drăguț ești, Gabi. Și că, dar de ce e vina mea? E vina mea mereu. Ce drăguț. Bă, care a crăpat acolo? Habar n-am. Ia-le tu dacă vrei. Fabi, dacă zici că le sânge, uite-te aici. Wow, și n-am mai văzut atât de mult sânge. Maica mea asistentă, ca să știi, și am fost la spital la ea de foarte multe ori. Bine, că mai numai noi doi. Hai să ne batem. Ne batem. Stai, mă, să mă duc și eu în colț. 3, 2, Stai, 1. nu sunt eu colț. sunt pregătit să pierd, nu? Eu sunt pregătit să pierd. Încă nu sunt colț. Încă un pic. Bă, poate mori acolo. 5, 4, 3, 2, 1, gata, hai. Fără heal. Păi fără heal. Ai, în pui mei. Unde ești? Hai, bă, ce greu e. E mai ușor pe calculator. Știu, e foarte Hai greu să așa. moară cineva. E foarte greu așa. Mori. Mori, ți-am zis. Dar Mori, e greu să
nu mor. O să mor, dar nu-i bai. Nu. Nu, mori. Gata, a murit. A câștigat. Oameni buni cu o viață jumate. Yeah. Știi, dăm sabia, te rog, dăm sabia. Bine. Stai un pic să spargem și gate-ul ăsta. Ce naiba e repara mapa? Ce? Mapa, nu vezi că nu mai e ars acolo. Da, așa mi se întâmplă. De exemplu, mie s-a reparat o grămadă de ori. De exemplu, l-am avut o mapă, cum era, rest în alternativ și ci că am făcut toate jocurile și apoi când am intrat din nou, nu era niciuna făcută. Înțelegi? E ca și, e nou-nouț. No, bun, și atât a fost și acest episod. Eu, George, salut!